bagă el niște... Nu mai cam... Niște... Dar rău, că pe pantalonii mei și-am... E bun? E bun, bă. Dă librica la bunici. Joaca, nu? Ce ne-am mai Alessia, văd, Alessia, văd, Alessia. Ce faci aici, Alessia? Nu cuțitare la mână. Nu, că librița mea nu rămâne. Așa că e bun. Bravo, Alessia. Ce bună ai făcut-o. Niște bunii. Mă bine, dar la pinte cu ei. Mi mari puteți la mea cu că mi-ai dat? Ni? Ai, copilul tău. Nu, ca că... Da, de pe partea aia pe spate. Să mă duc să mă duc. Nu e tot. Are apă. Bine, toată lumea îmi spune că mă să mă iubesc. Să nu calci. Să nu calci. Genocul ăsta. Laptele, nici cum să ăsta își vedea și pe tata se mai dă tot. Spartule. Ce ai făcut, Alessia? Alessia, mă întorc cu mami. Asta, mă lasă de aici, că așa e la petrecere. Puneți-l la... Bunii, zici să nu-și... Nu, nu trebuie. Am mâncat cu Alessia. Pregătiți vana. Pregătiți vana și Oare vana să combat. da cu ce? Ade unde să țip? Un găleat? Lori? Merge pe jos. Pare rău. Ei, dar nu e Alessia. Aia e pe masă. Adi, aia e pe masă. La ea. Alessia, vă mama salti, Alessia. S-o țăpa și numele, cred că. Da, normal. Lasă. Dacă nu te ajut eu să țâfui la... Nu, mamă, că o lăsăm pe fetiță. Așa. Uite. Ce bunici, o curățat și bunii. Uite, nu-i nimic. Nu tu. Dar nu-i mai dădai pașii. Am pus acolo, am plecat pe la noapte. Ia. Așa, mamă, lasă. Ce, mami? Alessia au băut șampania. Lasă, Lori, că spune, mă. Pregătim să plecăm. Ce lucru e Hai să vedem. Cine e papa? Alex. Bun apoi. Alessia, ai gustos. Eu ai bluza de la mine. Ce frânt e tu? Lasă.
Las că iese tu. Da. Ne, dacă o faci un bilet, tu iese mie. Ca pe chiar trebuie să mă duc să fac baie. Nu-i nimic, ieși și fac, ieși și fac. Mama, dară. Așa, ne-am mâncat. Eu mâncă mama ei, ceapă. E bun? Dar nici mă, dar și așa finește. Nu e așa. Adică nu plecăm. Nu. Apoi așa tăzi intrată explodat. Mâncarea la cățări, nu explodă. Eu explodez. Încă eu așa. Cum ați crezut? Că venim și nu mai merem? Da, cu copii mici. Așa, hai. A, nu pe acolo. Ce faci dacă avem copii? Cine pleacă? Noi plecăm. Că mă trimit acasă? Nu, că voi rămâneți, of course. Cine are copii, mă refer. Dar Nicu, tu vii înapoi, așa-i? Mai vii la un loc. Îi pun și la zvețucat niște puștele, așa. Alea știu că vine. Bă, dar ce-ți așa, ca mâinile lui? Asta nu. Ai văzut că e mai bucăruța? Păi... Nu, că e mai rămân și Nicu vine înapoi. Păi noi înțeleg că prima aici. Cât mai poți. Ai crezut că parfurie că nu am pus aia luată. Da, de bun, doamna. Și mai este una și dincolo. Nu, dar e și mai Uite și aici am Și castorole nu ai. nu mai Adrica, dar i-am dat la Nicu. Adrian, nu iau farfurile GPS, dacă mă duce pe voi. Parfurile ele. Punem o felie pe felie, mă puresc cu... Pune felia pentru duma. Eu chiar n-aveam nicio activitate și teamă. Da, logic, aici nu Andou fosfor, bine ai făcut, mamă, bine ai făcut. Dar la buna nu-i dai. Dă și la bunii un pic. Dă și la bunii un pic. Aia asta cu la mulți ani. Dă și la bunii un pic. Hai să dăm la Alesia Guriță. Așa e că stai. dar la Nicu și-a mâncat pe ea. Unii mai pun o felie. Alesia Guriță la Marc. Unii mai pun o felie, Nicu. Cum? Nu mai pune arbișor nimic. Alesia trebuie să facem baie din cap până în picioare. Eu nu am observat. Eu istorie mic. Facem. Eu ai ți mă uz. Nicu n-am făculiță, pare rău. Nie, tu auzi că e cald. Bravo, Alesia. Cristi, scuză-ne o secundă, că acum pleacă toată lumea. Da, mamă. Eu grijă de Alesia. Tu ai grijă de Alesia? Teru. Alesia, te lucră acasă cu mami. Nici un râs uitat. Ăla e bun. Am că și eu, că l-am îmbrăcat și pe Vă mulțumim frumos pentru să-ți dea Dumnezeu răbdare la nepot. Multă sănătate. Știu că vă descurcați. Sănătate vă doresc și voi. Ceau, copii, nu se respect la loritor. Mari mai tare. Era să nu știu. Bine, și voi. Și voi. Sănătate. Salută-te rasele din partea noastră. Să-i spun. Mulțumim. Senhor, tu că mama.
Să vedem. Ei, tu mă să uită, ea e supărată. Lasă că aici e bunii. Ce faceți? Fico să uită a mea la top. Ce faci acolo, Leslie? Plecăm acasă, de noapte. Mere. No, plecăm și noi. Ce și Lori? Ciao Lori, baca! Vorbim mâine. Am început să am scăs să nu las. Apoi o pui. Papi picăm. Ei, ne-am pupat așa. Mulțumim și noi. Nici mulțumim și v-ați trecut pe noi. Ia, tu dacă ajunge, dacă n-a trebuit. Mere. Pa, Cristina! Șase, șase. Hai, ce hai la tati? Mulțumim frumos. Le-au rămas aici gândoaie. Că ăștia i-am țăpat acasă. Dă-ne un pic când e gata. No, așa gândoaie nu-mi place să știu. Ne poate! Ne poate, serios. Uite, rădine. Sunatul duce bază cu s-o întrebare la curtiți. Ce? Omilor, îi duci o fată cu care tot. O măsută să vezi ce s-o strămat presia la ea. S-a uitat urât? Nici are. Ridică mâna. O, dar măsuța s-o vezi, tati. Wow.